Probabil ca orice tânăr care a trecut un pic prin câteva etape ale vieții, da, am fost la școală, am terminat un liceu, a fost un moment în care am început o facultate, nu am dus-o la un final oarecum cu diplomă, să spun așa, prin care am beneficiat de o anumită diplomă, pentru că lucrurile Dumnezeu le-a făcut de așa natură încât direcțiile s-au schimbat. Am terminat un liceu, m-am angajat, am luat un job în oraș la noi, acolo în Oltenia, și pur și simplu urmam o viață de, să spun, fericită din punct de vedere omenesc. Bineînțeles, participam la slujbe în biserică, făceam parte din grupul de închinare, aveam întâlniri regulate cu tinerii. A venit momentul în care lucrurile au început să se schimbe. Probabil fiecare dintre noi căutăm un echilibru în viață și căutăm să ne găsim jumătatea noastră și atunci Dumnezeu a făcut un moment fericit al vieții în care a trebuit să o întâlnesc pe soția mea acum, Alexandra, și suntem bucuroși de locul și lucrurile care s-au întâmplat în viața noastră până acum. Deși majoritatea mărturiilor încep cu numele meu este, eu vreau să spun că numele meu nu prea contează. Și spun asta pentru că atunci când Dumnezeu pe mine m-a găsit, aveam aproape 9 ani și eram unul din cei 300 de copii ai unui orfelinat. Și încercam pe cât puteam eu de bine să fiu un copil cu minte. Dar nu voiam neapărat să fiu un copil cu minte pentru mine, ci pentru frații mei, alții de frații mei care mai erau cu mine acolo. Unul avea 3 ani jumate și sora mea avea 1 an și 8 luni. Și nu știu ce făceați voi acum 17 ani, dar eu acum 17 ani, noaptea, de la 12 până la 5 dimineața, obișnuiam să spăl scările, pentru că dacă făceam acest lucru, știam că o să primesc o felie de pâine în plus, față de porția de mâncare pe care o aveam atribuită zilnic. Iar eu, dimineața, când mă trezeam, eram super, extra, mega fericită că puteam să mă duc la frații mei și să le dau lor, că știam că ei sunt cei mai înfometați. Și lucrul acesta nu a durat foarte mult, din fericire. Am început să mergem la un centru pentru copii, un centru de zi, al unei organizații creștine, iar aceștia au hotărât să deschidă un centru creștin și să ia 14 copii de la orfelinatul respectiv, unde eram și eu împreună cu frații mei, și să-i crească până la maturitate, la căsătorie. Și țin minte că m-am dus la directorul organizației și am zis știu că vin aici de puțin timp, veneam doar de câteva luni, dar aș vrea să vă rog să-i luați pe frații mei aici. Și de acolo cursul vieții noastre s-a schimbat. În 3 luni de zile, noi am fost selectați să fim printre cei 14 copii care să locuiască la această organizație și credeam că gata, tot o să devină mult mai ușor, că o să am o viață fericită ca în filme. Țin să menționez că primul lucru pe care l-am făcut când m-am trezit în noua mea cameră a fost să pup pereții. Nu știu, acum copiii mei se bucură de lucruri mult mai mari decât încăperea din jurul lor. Dar eu atunci asta am simțit să fac. Atât de bucuroasă eram. Cred că la biserică ne-am întâlnit. Biserica la care eu mergeam s-a închis și una din prietenele mele a zis: uite, merg aici la biserică. Și i-am zis: aș vrea să vin și eu cu tine, pentru că oricum nu cunosc pe altcineva în alte biserici. Și acolo l-am văzut pe Mihai în față, cânta la orgă, slujea lui Dumnezeu. Și a fost... A fost pur și simplu, când vin tineri în biserică, le urezi bun venit, îi saluți, încerci să te introduci lor, să vezi care le e viața, cu ce scop au venit acolo și asta am făcut. Am început să ținem legătura, după care a urmat o perioadă, cred că de vreo 2 ani, 1 an, 2 ani de zile în care nu am mai vorbit așa foarte mult. Eu eram foarte ocupat, lucram mult, nu prea mi-ardea mie neapărat, în ghilimele, să am pe cineva aproape, nu mă gândeam neapărat la căsătorie.
nici măcar 10% din timpul meu sau nu știu cum să zic neapărat, dar pur și simplu nu am mai vorbit așa mult. După care, din nou, întâmplarea, în ghilimele din nou, pentru că nimic nu este întâmplător, a făcut în așa fel încât ne-am întâlnit prin oraș, orașul fiind foarte mic, imediat acolo ne puteam întâlni fără să vrem. Ne-am întâlnit din nou prin oraș, am început să reluăm discuțiile, am mers împreună la biserică, eram implicați în proiecte amândoi, cu tineri, cu copii, lucrurile mergeau bine și am simțit că ceva ne unește. Și atunci am relaționat, am început să discutăm mai mult, mai serios și Dumnezeu a făcut lucrurile și le-a aranjat în așa fel încât am ajuns chiar să ne căsătorim. Aveam 16 ani jumate, era în ziua de Revelion și, desigur, în tot acest timp în care noi nu am mai vorbit, au venit în viața mea 2 cupluri de asistenți maternali, ca atare niciunul din ei nu au reușit să dea ideea asta de stabilitate și eu m-am hotărât și am ieșit afară și m-am rugat și am zis, Doamne, te rog ca Tu să-mi dai un soț care să-mi ofere stabilitate și care să-mi dea o traiectorie a vieții diferită față de cea pe care au avut-o părinții mei. Pentru că pastorul bisericii la care mergeam, într-o zi m-a privit în ochi și mi-a zis, mă confruntam cu diferite lupte interioare. Și mi-a zis, Alexandra, tu ești singura care poți să rupi blestemul în dreptul familiei tale. Adică tu ești singura care îl poți face pe Dumnezeu ca împreună cu El să stabilești un nou curs al vieții tale și copiii tăi să nu trăiască nimic din ceea ce ai trăit tu. Și asta am făcut în această seară. Am ieșit și m-am rugat din tot sufletul meu ca Dumnezeu să-mi dea o stabilitate. Și în momentul acela am înțeles că am nevoie de un cămin stabil. Ne-am căsătorit și de mici, de altfel, eu aveam 17 ani, adică Dumnezeu a răspuns relativ rapid rugăciunii mele. În 9 ani de zile aduni experiențe și ca familie, și cu Dumnezeu, și în lucrare, și destul de greu, dar una, sau poate una care este mai importantă pentru noi, este că Dumnezeu ne-a binecuvântat cu 2 copii. Avem o fetiță de aproape 6 ani de zile și un băiețel de 2 ani. Lucruri care Dumnezeu le-a făcut posibile. Noi, ca și oameni, puteam încerca tot felul de opțiuni, însă Dumnezeu a făcut posibil lucrul ăsta, rugându-ne, dorindu-ne lucrul ăsta. Și probabil al doilea lucru este că cu ajutorul lui Dumnezeu și implicându-ne în lucrarea Lui, El ne-a ajutat pe fiecare parte să avem o traiectorie așa cum a vrut El. Pe Alexandra a reușit să o scoată dintr-un mediu în care probabil unii n-au avut nicio șansă și au sfârșit tragic în viața lor, iar eu am plecat de pe un drum în care aveam un job destul de bun plătit, lucrurile mergeau bine, aveam tot ce îmi trebuia, pentru a renunța la tot ca să mă implic mai mult în lucrarea lui Dumnezeu. Lucrări cu tineri, cu copii, lucrări locale și lucrurile astea 2, copiii noștri și faptul că împreună am slujit pe Dumnezeu și slujim, cred că pot rezuma cumva ca și succes împreună cu Dumnezeu. Eu, personal, dintotdeauna am avut această dorință de a-L cunoaște pe Dumnezeu și a trăi o viață cu El. Și am știut că de la acest punct totul se va schimba, tot viitorul meu va fi proiectat în jurul acestei idei, că Dumnezeu este centrul vieții mele. Și de aceea mi-am și dorit un soț creștin care să mă ghideze pe drumul acesta și da, am primit pentru mine, când deschid ușa casei mele și știu că acolo sunt copiii mei fericiți și îngrijiți și eu și soțul meu suntem în pace și în armonie unul cu celălalt și că în centrul nostru este Hristos, pentru mine e cel mai mare succes. Interacțiunea noastră fiind mai mult cu tinerii, copii tineri, poate chiar copii de pe la 5 ani de zile. Alexandra a lucrat și lucrează cu copii de mici, copii care vin din familii cu foarte multe probleme și partea cea mai grea este că aceste probleme din familie se răsfrâng asupra copiilor și automat ei cresc cu ele. Atâta timp cât nu există o rezolvare, ei cresc cu ele. Le duc mai departe în adolescență,
acolo iar nu se întâmplă nimic care să-i ajute, merg mai departe cu ele în tinerețe, termină liceul și se blochează la un moment dat. Și problemele nu doar că rămân, se agravează și se înmulțesc și cartea asta încercăm să o folosim exact în scopul ăsta. Să încercăm să-i facem pe copii, pe tineri, pe adolescenți conștienți, tot mai conștienți de faptul că Dumnezeu este singurul care are răspuns la toate problemele și asta o facem aflând lucruri din cuvântul Său. În relația mea cu soția, relația noastră spirituală, am descoperit că avem nevoie de îmbunătățiri. Poate de multe ori credeam că lucrurile sunt ok, nu neapărat că erau rele, dar într-o relație întotdeauna poți îmbunătăți ceva, în special în relația cu Dumnezeu. Și am descoperit amândoi că poate la multe capitole din viața noastră aveam foarte mult de lucru, la altele mai puțin, dar viața noastră de familie și spirituală și de familie, pământește vorbind, am descoperit împreună că avem de schimbat lucruri. Și lucrul ăsta ne-a ajutat, asta s-a întâmplat numai studiind și citind cartea. Și poate nu neapărat studiind-o împreună, dar faptul că am fost implicați pe aceeași direcție, însă aveam cumva slujbe diferite, ne-a ajutat pe fiecare să înțelegem. O altă satisfacție foarte mare a fost faptul că, și încă este, că această carte m-a ajutat să înțeleg cum trebuie să mă raportez eu la ceilalți. Pentru că generația mea le știe pe toate, știe, nu mai are absolut nimic de învățat în teorie, dar și este, pentru mine cel puțin, a fost un lucru nou să descoper că Dumnezeu mă învață într-un mod practic prin această carte cum să mă comport eu cu cei din jurul meu și cu ce ochi trebuie să-i privesc.